Salut YouTube, am revenit cu un nou videoclip. Cum să faci un videoclip din mai multe poze sau să unești niște poze sau să le tai sau să le pui un MP3 sau nu știu cum vreau să. Oricum, azi alături de Crețu Vlad vă voi arăta cum să vă faceți, da? Veți avea nevoie de Camtasia Studio dacă vreți să aveți program la fel ca mine. Deci vom avea nevoie de niște pauze la care le punem din import media. Așa. Desktop și punem acesta. Bine, la mine nu e poză, e o animație. Și îl puneți pe track 1. Ok? Dimensiunea 426. Nu automat. 720. Da. Da. Acum la library aveți titluri animate, tot. Dați dublu click ca să vedeți cum arată. Okay. Nu. Și acesta e frumos. Mai șmăcretule. Ok. Acesta e frumos dacă vă plac alea cu mașini. Să zicem punem acesta. Ok. Și apoi lipiți acesta de acesta. Aici îl lăsați să continue leac, dați stop când va apare titlul, dați dublu click unde apare enter title here. Aici puneți textul dorit care să vă apară la început. Ca exemplu, tutorial. Dacă aveți textură, să puneți da, stați puțin că aveam eu una graffiti. Da. Frank, nu, uitați acesta. Degrasi. Așa. Așa. 48. Da. Voi pune pe o altă culoare. Pe albastru. Așa închis. Nu, pe verde închis. Unde ești? Acesta. Nu. Deci îl punem pe albastru cum l-am pus atunci. Da. Și apăsați B dacă vreți să fie mai îngroșat. Și într-o parte. Dar dacă îl puneți într-o parte, veți avea textul mai lung și na, asta să meargă mai bine. Da, acesta. Și acum la aici aveți, faceți mai mare, mai mic, dacă vedeți aici. Ok. Și mai sus. Acum dați play să vedeți cum v-a ieșit. Da, acesta este textul. Aici, asta este poza. Da. Noi vom, oricum, o altă poză, știți. Da. Eu am găsit acesta prin călător și n-am stat să mai caut alta pe site-uri. Și mai pun și acesta. Noul background al site-ului nostru pe tutorial.ro. Da, și de asta. Deci vedeți, s-au unit astea. Da, puteți să o faceți prin animații sau altfel. Da. Și acum, ca să zicem, să-i punem un audio sau sonor.
El are și aici, da, da, aici aveam prin cavator melodii cu Titanic, poate o găsesc, uitați, aceasta e. Da, și acum puneți pe rândul de mai sus, nu puneți pe același rând, da, deci mai sus. Și așa e, aia realizat, a fost realizat. Și acum să dăm play. Și dacă vedeți, se aude și melodia. Da, la mine se vede cam în reluare acest videoclip din cauza că am multe programe deschise. Și dacă nu continuați videoclipul, melodia va cânta până se va încheia tot videoclipul și pozele n-a să mai fie și ar trebui să tăiem de melodie. Și ca să tăiem, dăm așa. Mergem până unde începe și aici aveți mai mare sau mai mic. Ok, dați până ne iese nouă. Da. Da. Dați până la dumneavoastră undeva ajung videoclipurile să fie fix pe linie cu ce aveți dumneavoastră. Ok. Da, dacă vedeți, să pune o parte aici, o liniuță unde e ca să fie egale. Și ca exemplu să-l faceți un pic mai lung, cum era el. Așa. Și la sfârșit veți face ca la videoclipuri cum apare The End sau așa. Ia să căutăm. Acesta ar fi cam potrivit. Sau unul frumos. Cam acesta ar fi. Și îl puneți tot pe linia jos. Dacă îl puneți pe linia cu melodia, va începe după melodie și n-are și puneți înapoi. Ok, și aici dați start. Cam așa să vedem. Și aici apare textul. Și acum dați double click pe text. Și așteaptă un pic. Și puneți titlul TND. Da. Și play. Da, așa. Acum, ca să încheiem videoclipul, aveți la file, aici sus în parte, produce special. Aici îl faceți export frame as. Ca să-l faceți GIF sau astea, BMP, JPG sau PNG. Dacă vreți să-l faceți MP4, dați în file, aici, produce, așa. Și îl puneți MP4 only, MP4 only, edit, share to YouTube. Ok, cam atât a fost. Da, acesta a fost tutorialul de azi. Dați un coment, vot, subscribe și la revedere.